Salut, sunt Cristian și în acest tutorial, după cum v-ați dat bine seama, vreau să vă arăt cum puteți să editați o fotografie cu o persoană și să spunem așa, să o întinerim. Adică să îi ștergem ridurile de pe față, cearcănele, semnele de îmbătrânire, să îi modificăm culoarea ochilor, a părului și eu știu tenul feței și așa mai departe. Vă voi prezenta cum puteți să realizați acest lucru cu o metodă folosindu-vă de Photoshop. Bineînțeles, sunt mai multe metode, dar astăzi vă voi prezenta una dintre ele, urmând ca pe viitor să vă prezint și alte unelte cu ajutorul cu care putem să facem acest lucru. O să vă las în descrierea acestui tutorial link de unde vă puteți descărca această imagine. Dacă doriți să lucrați pe aceeași imagine pe care lucrez și eu, dacă nu, vă puteți căuta pe internet diferite fotografii cu fețe de oameni și așa mai departe. Am revenit pe această fotografie și întotdeauna înainte de a vă apuca de a edita o fotografie, indiferent că veți face ceea ce facem astăzi sau faceți alte editări pe alte imagini, duplicăm fotografia, nu lucrăm niciodată pe cea originală pentru a putea o avea în caz de nevoie. Și vom apăsa Ctrl și J și după cum se poate observa s-a creat un layer nou și voi denumi simplu față. După ce am realizat această duplicare a imaginii, dăm un zoom să apropiem un pic, cam așa, ne vom duce și vom lua unealta Healing Brush Tool. După ce luăm această unealtă Healing Brush Tool, vom căuta pe această unealtă, fac o paranteză, este unealtă cu ajutorul cu care putem să modificăm anumite zone folosindu-ne de alte suprafețe și vă voi exemplifica acum. Vom căuta, după cum se poate observa în această imagine, sunt aceste riduri și cearcăne pe la ochi și în pomeți de asemenea și cu ajutorul acestei unelte, spre exemplu, căutăm această zonă unde ni se pare că este mai întinsă fața pielii și vom ține alt apăsat și vedeți că a apărut această cruce și vom da un click aici. În acest moment această unealtă funcționează ca umbra și în acest moment dacă ne vom apropia și vedem acest rid și vom da click și vom trage așa ușor, vom observa cum fotografia noastră s-a modificat, s-a șters acest rid și a folosit porțiune de aici de pixeli. Vă dau un control și Z pentru a reveni cu un pas înainte și îmi voi căuta o zonă și în funcție și de mărimea brașului. Putem să mărim brașul sau să-l micșorăm. Și eu vă recomand să lucrați cu diametrul brașului foarte mic pentru a nu vă apărea, spre exemplu, uitați, dacă voi mări acest braș, să zicem, și vreau să-mi iau de aici și voi da un alt și încerc să șterg așa, se va vedea urât, după cum se poate observa. Așadar, lucrăm cu diametre mici și voi folosi, ținem alt, dăm un click, folosim o zonă de acolo și cu pași foarte mici. Vom umbla peste tot pe unde ni se par că apar semne de împătrinire, cum ar fi riduri și sau alte defecte ale feței. Spre exemplu, puteți cu ajutorul acestei unelte și în acest fel puteți să înlăturați alunițe sau, eu știu, cicatrici și așa mai departe. La cearcăne ne putem folosi de să mărim un pic brașul.
Așa, vreau să-i fac și pe aici pe la nas. Iar acum, în momentul în care sunteți mulțumiți de cum arată fotografia voastră, putem să facem și o comparație cum arăta înainte și cum arată după, prin ascunderea pozei pe care am lucrat și vreau să-i mai fac aici și un pic la ureche. Și mă voi opri aici cu editarea feței. După ce am terminat și cu editarea feței, vom crea un layer nou, pe care layer-ul voi schimba denumirea. Am dat un dublu click unde scrie layer 1 și voi scrie 10. De ce fac acest lucru? Pentru că acum vreau să lucrez un pic pe tenul feței. Voi lua unealta. În primul și în primul rând îmi voi schimba culoarea de foreground pentru a lucra și după ce am dat un click pe acest roz, mă voi duce pe suprafața feței cu mouse-ul și îmi voi alege, spre exemplu, culoarea din pomeți. Dau OK și voi lua unealta de brush. Suntem pe layer-ul 10, iar apoi îmi cer scuze, îl voi pune în modul de expunere color și voi umbla pe suprafața. Aveți grijă să nu treceți pe suprafețele cu păr sau pe sprâncenă și peste ochi și buze. Vom merge de jur împrejurul buzelor și de jur împrejurul ochilor, iar unde, cum v-am mai zis, micșorăm în unde avem sprâncenele și pentru că nu vrem să le colorăm și pe ele, micșorăm brașul. A rămas un pic pe aici. Brașul, dacă nu știți, îl puteți mări și micșora cu ajutorul parantezelor din tastatură. Acoladă mare sau paranteză mare. Și cred că am acoperit întreaga suprafață. Și vom trece mai departe și vom crea un layer nou pe care îl vom denumi, eu știu, i-am zis pot, deoarece vreau să îi adaug în obraj un pic de roșu. Așadar, îi vom face obraj, putem să chiar obraj, schimb denumirea din spot obraj și voi lua... Voi căuta o nuanță de roș la roșu și voi folosi, cred că, această nuanță, iar apoi voi pune acest layer în modul de expunere color. Când lucrăm și edităm asemenea imagini, lucrați în modul color. Măresc un pic brașul și voi da un prea mult. În primul și în primul rând să folosiți un brush soft, adică să fie la hardness 0. Îmi cer scuze că nu v-am zis acest lucru încă de la început. Iar apoi vom lua nuanța aceasta și vom da un click aici și un click aici. Iar apoi, dacă vi se pare că este prea rumenită în brush, putem să-i mai scădem un pic din opacitatea acestui layer. Cam așa. Iar apoi putem să creăm un layer nou și să-l denumim aici păr. Iar cu
ne vom folosi de o altă nuanță pentru a-i schimba culoarea părului. Iar aici, în funcție de preferințele pe care le aveți, puteți să folosiți un roșu mai închis sau mai deschis, sau dacă vreți să o faceți brunetă, blondă, tot layerul, tot în modul de expunere color. Avem unealta de brush, suntem pe layer și vom da pe suprafața cu păr din imagine pe să aveți grijă pe foc prea mult, mai mă apropii un pic de imagine să nu-i vopsim și pielea capului. Sau urechile. Am mai rămas un pic prin dreapta. Iar apoi și pe sprâncene un pic, dar vom folosi, cred că, o culoare un pic mai deschisă pentru sprâncene. Și de asemenea, dacă vreți, puteți să creați un layer nou pe care să-l denumiți sprâncene. Asta deoarece, dacă cumva vrem să modificăm ceva în imaginea noastră, să putem să facem pe layere separate, astfel încât să nu modificăm să fim nevoiți să ștergem toate layerele pentru, spre exemplu, vreți să modificați culoarea sprâncenelor, dar nu a părului. Și atunci, simplu, veți modifica numai layerul cu sprâncene. Și vom da cu atenție, opa, după cum știm, în modul color. Revin cu un pas înainte că nu-mi place culoarea sub nicio formă. Și îi voi alege o culoare, caut și iar apoi mă duc pe roșu. Cam așa. Să fie în mod de color. Și voi lucra cu atenție pe suprafața sprâncenelor. Iar mai departe creăm un layer nou după ce am terminat și cu sprâncenele și îl vom denumi buze. După cum v-ați dat seama, vom trece mai departe și vom lucra pe buze. Și vom folosi un roșu un pic mai, dar nici chiar atât de aprins. Ne vom apropia de buze, vom pune iarăși în modul de expunere color. Și vom încerca să modificăm un pic, să buzele acestei doamne. Și bineînțeles, dacă vi se pare prea aprins, putem să mai scădem din opacitatea acestui layer.
undeva la 50%, cred că este de ajuns. Iar apoi creăm un layer nou. Mai trebuie un pic să dau și pe aici. Creăm un layer nou pe care eu știu să-l denumim ochi, deoarece vom lucra acum pe suprafața ochilor. Am dat un zoom să mă apropii și voi lua unealta pentul pentru a face o selecție în jurul ochilor. Și voi da un click aici, voi ține apăsat și voi trage ușor pentru a-mi lua mai departe traseul ochilor, iar apoi voi ține alt apăsat și voi da un click în acest punct pentru că vreau să-mi continui în această direcție petul. Pentru că dacă, spre exemplu, aș vrea să merg în această direcție, vedeți ce urât îmi pleacă, astfel încât țin alt apăsat și dau un click și aici și apoi cer scuze, mai dusem un click unde nu trebuie. Cam așa. Alt apăsat. Și voi închide selecția. Iar apoi, după cum se poate observa în panoul de pets, ne-a apărut această cale pe care tocmai am realizat-o noi sau pet. Și vom trece mai departe să creăm și aici, la fel cum am făcut la ochiul din partea stângă a noastră, ochiul drept al acestei doamne din imagine. Și voi închide această cale. Voi da click dreapta și voi da Make Selection, fade radius să fie 0 și voi da OK. Și voi face acest lucru, mă duc pe pet și voi da un click și aici și la fel Make Selection, OK. Și am acum acele două selecții în jurul ochiului deja făcute. Mă întorc pe layer, pe panoul meu de layer și mă duc pe imaginea de jos față și voi da, mă duc pe edit și voi da copy. Mă întorc pe suprafață unde am scris pe layerul nostru ochi și voi da edit, paste special, paste in place. De ce? Pentru a-mi face o copie a ochilor în același loc. Iar apoi, cu ochii selectați, mă duc pe image, adjustments și mă duc la hue and saturation, bifez, colorize. Iar în momentul dau un pic un zoom out pentru a vedea mai bine ce lucrez, iar în acest moment voi putea colora ochii după pofta inimii. Și voi lăsa ochii acestei doamne să fie, eu știu, albaștri. Un albastru spre verde. Cam așa, dau OK. Și vom crea un layer nou pe care îl voi denumi, eu știu, hai să spunem acum, vreau să fac un pic pe la ochi o nuanță așa de culoare, să zicem fart, toate că nu prea se potrivește denumirea cu ceea ce vreau să fac. Avem acest layer fart selectat și ne vom alege o culoare, eu știu, care să se potrivească cu, am luat acest roz, să se potrivească cu părul și cu ceea ce facem noi aici și vom încerca să dăm un pic înainte de toate, tot timpul îl punem în modul de expunere color, raierul pe care lucrăm și dăm un pic pe ploape. Iar după ce
Am realizat acest lucru. Vom pune acest layer în opacitate, scădem opacitatea lui cam așa, undeva la 38%, iar dacă vi se pare că culorile nu se potrivesc, mergem pe Adjustments, Hue and Saturation, iar aici bifăm Colorize și dacă vreți mai putem să-i modificăm culoarea din jurul ochilor. Cam așa. Și de ce nu să mai umblăm un pic la opacitatea acestui layer. Iar ne apropiem de final. Putem să grupăm aceste modificări. Suntem pe ultimul layer de deasupra, cu el selectat. Ținem Shift apăsat și mergem pe copia acestei imagini față pe care o avem de sub. Dăm un click și le-am selectat pe toate, iar apoi apăsăm Ctrl și G de la grup și putem să modificăm și acest grup, să-i modificăm denumirea. Dăm un dublu click pe unde scrie grup 1 și spunem după. Iar apoi, dacă vom ascunde acest grup, vom vedea imensele modificări care se văd cum arăta imaginea înainte și cum arată după ce am modificat în Photoshop. Iar pentru final putem să creăm și un layer de ajustare. Suntem pe la acest grup după și aici jos avem butonul pentru Create New Fill or Adjustment Layer. Dăm un click pe el și vom selecta gradient. Iar aici la gradient dăm un click și vom căuta acest pastel. Dacă nu le aveți, când vreți să încărcați acest gradient, vă veți duce pe această rotiță și veți încărca unde scrie pastel. Eu le mai am deja de două ori, nu mai fac acest lucru și a treia oară. Și veți da OK. Iar apoi umblăm un pic la scala acestui gradient, cam așa, și îl voi pune în modul radial. Cred că putem să renunțăm de tot la această culoare și vom începe asta undeva aici. Aici, cam așa. Da. Da, ok, am vrut să verific ceva. Îmi scuze, ok, ok. Iar după aceea acest gradient îl punem în modul soft light. Iar după ce am terminat și cu modul acesta soft light, scădem opacitatea acestui layer undeva la 60%. Și după cum se poate observa, dacă vom închide layerele noastre, vom observa marile diferențe care s-au creat pe această imagine. Și cu asta am încheiat. Vă mulțumesc că ați urmărit tutorialul meu. Nu uitați să lăsați comentarii cu privire la tutorial dacă v-a fost util. Sau dacă doriți să știți și alte tehnici de manipulare a unor imagini sau dacă doriți să realizezi și alte tutoriale cu alte teme. Pentru cei care urmăresc pentru prima dată tutorialele mele, am să-i rog să dea subscribe pentru a fi la curent cu toate tutorialele pe care le abladez în fiecare săptămână. De altfel, vă aștept și pe pagina mea de Facebook. Aveți în descrierea acestui tutorial link de unde puteți accesa pagina mea de Facebook și de asemenea e-mail dacă doriți să-mi adresați și alte întrebări. Puteți lăsați comentariile voastre aici pe pagina aceasta unde este tutorialul sau dacă nu pe Facebook sau pe e-mail. Aștept întrebările cu voastre dacă aveți nelămuriri sau alte, eu știu, chestii pe care vreți să le aflați. Încă o dată vă mulțumesc că ați urmărit tutorialul meu, vă urez succes în proiectele voastre, iar până data viitoare să ne auzim sănătoși. La revedere!